Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi ne vom revedea pentru ultima dată în acest format și vă voi prezenta laptopul Apple MacBook Air, varianta din 2017. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum, haideți să deschidem cutia laptopului împreună și să vedem ce ne-am inclus cei de la Apple în această cutie. În primul și în primul rând, avem laptopul în sine. Laptop, ce trebuie să recunosc, arată foarte bine, este subțire și foarte ușor, dar mai multe detalii despre acesta imediat. Deocamdată, haideți să ne concentrăm puțin asupra ambalajului și să vedem ce alte accesorii ne-au mai inclus cei de la Apple în această cutie. Avem aici un plic ce conține documentația acestui laptop, precum și mult iubitele stickere ale celor de la Apple. În cutie avem alimentatorul, precum și un adaptor pentru prizele europene. Le vom conecta împreună. Și trebuie să vă menționez că acest încărcător încă folosește mufa magnetică MagSafe 2. Această mufă a fost proiectată în mod special pentru a se deconecta în cazul în care cineva agață în mod accidental cablul de alimentare. Designul lui MacBook Air a rămas neschimbat în ultimii ani, având aceeași construcție premium cu care deja ne-au obișnuit cei de la Apple. Acesta beneficiază de numeroase porturi. Pe partea lateral stângă avem portul de încărcare MagSafe, de asemenea mai avem un port USB și un port combo audio jack de 3,5 mm. Iar pe partea lateral dreaptă avem un port Thunderbolt 2, un port USB și un cititor de carduri SD. La capitolul specificații, MacBook Air, varianta din 2017, a rămas puțin în urmă, rulând pe un procesor Intel Core i5 5350U de generația 5-a, ce are o frecvență de 1,8 GHz, dar care poate urca în modul turbo până la 2,9 GHz. Acesta vine cu acceleratorul grafic Intel HD Graphics 6000 și 8 GB memorie RAM. Chiar la capitolul stocare avem un SSD de 128 de GB. Ecranul prezent pe MacBook Air este un panel TN cu o rezoluție de 1440x900 și o rație de 16:10. Utilizarea acestui laptop este una deosebit de plăcută datorită construcției de calitate, a greutății reduse, precum și autonomiei destul de bune de care se bucură MacBook Air. Un lucru care din nou reprezintă un plus este faptul că tastatura acestuia este foarte bine spațiată și retroiluminată, astfel poate fi folosită cu ușurință perioade lungi de timp, fără să devină inconfortabilă. Și în ultimul rând, trackpad-ul este și el unul plăcut, fiind precis și având niște dimensiuni relativ generoase. În fața noastră în acest moment avem cel mai accesibil laptop al producătorului Apple, ce costă la momentul review-ului undeva la 4200 de lei. Pentru acești bani primim sistemul de operare macOS, ce este foarte bine optimizat și integrat în ecosistemul Apple, și un laptop cu un finisaj premium. Ca alternative avem două ultrabook-uri ce rulează sistemul de operare Windows 10. Prima dintre ele vine din partea producătorului Asus cu modelul ZenBook, ce beneficiază de performanțe foarte bune, un design premium și, în ultimul rând, un sunet de calitate oferit de Harman Kardon. Iar cea de-a doua alternativă vine din partea producătorului Xiaomi cu modelul Xiaomi Mi R, ce beneficiază din nou de performanțe foarte bune, un design premium și, în ultimul rând, un sunet de calitate oferit de data aceasta de AKG. În concluzie, MacBook Air este o alegere excelentă pentru oricine își dorește să intre în ecosistemul Apple, oferind un raport preț-performanță bun pentru un laptop atât de subțire. Înainte de încheiere, vreau să vă mulțumesc vouă pentru tot sprijinul pe care l-ați acordat acestui proiect și lui Cătălin, care, cu toate că îl vedeți mai rar în clipurile video, a contribuit foarte mult în spatele camerei. Eu am fost Gino Cristian Panait de la Cel.ro și, ca de obicei, vă doresc o zi excelentă. La revedere!